Salutare băieți și bine ați venit la Marea Herghelie din Colentina. Azi avem un episod mai special să zic. E făcut practic la cererea voastră. Ce înseamnă asta? Foarte mulți ne-a scris în privat, fiecăruia dintre noi: am văzut că ai o Honda 2.2 și mă gândeam și eu să-mi cumpăr și așa. Vălic, am văzut că ai Opel și am vrut să te întreb și nu știu ce. Așa că azi am zis să facem un episod prin care voi să aflați ce mașini avem noi, de ce probleme ne-am legat, care sunt avantajele și dezavantajele, Așa că hai să înceapă hai să dăm o tură prin service întâi să vedem ce lucrează fiecare și după aia apărând o să vorbească toată lumea, nu? Hai! Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets dull. Run it up. I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy. My mama telling me count up your blessings and run it up. Nowadays nothing really excites me. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on bling and she freeze. Photo, please, no photos. Jeez, no, please, no photos. I keep giving game away. I put game on layaway. Ce ai făcut? S-a întâmplat, am plecat și am venit cu Deci astăzi noi o să facem un clip despre mașinile mecanicilor. Voi doi nu sunteți mecanici, dar sunteți pe acolo. așa. Și culmea face că fix astăzi domnul Gabi de la recepție s-a luat acest super Kazan ES250 V6 Lexus. O amărăciune, dacă mă întreb pe mine. Ce am găsit? La un super preț. Ce am găsit? Da. Mulțumim, Dani. Exact. Super băiat. Nu știu dacă trebuie să-i muți ăsta acolo. Ăsta trebuie să-l pun în torpedou acolo, la nașul, unde stau nașul. Dar mașina este o recomandare bună pentru cine vrea o benzinară. Neapărat trebuie să aibă chestia asta aici. Capacul ăsta zici? Sau să scrie asta aici? Sau mai bine asta. Aha. Și ce mașină ai înlocuit sau vei înlocui cu asta? Eternul M47 E91. Zi-mi ce ți-a plăcut și ce nu ți-a plăcut la mașină. Au fost multe care mi-au plăcut. Confort ai, putere ai, dar nu mai vreau probleme de diesel. Turbină, injectoare, DPF, ulei negru, nu mai vreau. Vreau benzină. Silențioasă, consumă mai mult, dar scap de problemele diesel. Cum poate face și băiatul din spatele camerei. Aici avem echipa formată din Alin și Costică. Frații Brothers, care lucrează la un fratele Opel. Performance. Ce Opel e ăsta? Astra H. Cu motor de 1.9. Z19 DTH. Mamă, 1950, care ai două axe rupe. Bună, E mișto. Bun. A avut probleme sufla la injectorul numărul 3 și a trebuit să le scoatem, să curățăm, să ținem șaibele și o să fie tot ok. Ia zi, Ani. Terminăm colegii și după aia facem un episod separat doar cu mașini, că eu am mult de vorbit. Vrei să o strici unde cai 2001? Îmi zici când... Cu minusuri vrea să facă Alin. Da, doar un episod doar cu minusuri. Passatul tău gri, cu bară spate, cu bandou cromat. Plusuri și minusuri. Plusuri și minusuri, da. Băi, eu ca plus, chiar dacă colegii mei hateri o să mă contrazică, fiabilitate. Adică se dă în mașină de 150.000 tare și nu pățește nimic, e safe, e în regulă, merge tare, nu tare. Merge tare, nu, ai înțeles ideea? Tare bine. Da, stabilitate, mie chiar îmi place cum stă pe drum și stoc, confort. Cu o suspensie e mai mult puțin. Îmi place cum stă pe drum. Ca minusuri, ce ține de articulație, sunt destul de slab gândite sau la modul că cedează destul de repede. Adică eu în ăștia 5 ani cred că am schimbat deja vreo 2 seturi de brațe cu totul și urmează să schimb și pe al 3. Urmează. Brațe multe. Uleiul care curge de la EGR curge pe racordul flexibil. Nu că îl curăț. Îl curăț acolo o săptămână, curăț acolo uleiul ăla.
că n-are ulei pe dedesubt. Ce aia se poate rezolva. Sau uite, chestia asta cu EGR-ul, că EGR-ul conține și clapeta de oprire a motorului și ambele sunt vacumatice și începe să piardă ulei pe la tijă. Trebuie să schimbi o pompă și lasă-o, Pompă de vacuum când cedează, bagă ulei în tulumba de la servofrână, trebuie schimbată și tulumba și pompa și tot. Da, dar zici și cât timp face lucrul ăsta, mă? Ce? Mașina e din 2001, are 22 de ani, aproape. Am luat-o eu la 283.000 și acum am 440. Are și toți kilometri din lume. Și după 440.000 trebuie să schimb mai multe elemente. După 440.000 lumea îi dă foc, mă. Bă, e Nu schimbă piese la ea. Deci, am fost cu ea la mare. Ia-mi. Ia zi mie, la tine cum poți să mă pasă? Ce te interesează? Extern, intern. Extern am o medie de 6. Sub 6, cu toate că zona 1.9 consumă 4, nu. 6 mers decent, nici tare, nici încet. Și mixt, că nu pot. Eu fac 25 de km navetă pe zi București și câțiva kilometri în exterior. 9 ultimii 2000 de kilometri. Ăsta are un E91, da? E91, 2.0 M47. E prezentat pe canal, în primele 20 de episoade l-a prezentat Iulica. În oraș, în jur de 7-8. E fosta mașina lui Iulica, pentru cine nu știe. Da. Cu upgrade-urile făcute nu prea mai seamănă. Da, i-a pus niște roți, într-adevăr. Așa, și la extern? La extern, bă, am fost pe autostradă la mare și am reușit să scot consum de 4. La 100 200 la oră. La 100 pe pilot. 100. Pe pilot. Plusuri și minusuri de la BMW-ul tău. Plusuri. Bă, nu m-a lăsat nici... Bine. Ai și vreo 15 ani de când mergi cu BMW-ul ăla și nu l-a lăsat. Eu pot să o folosesc. Mașina o am de un an de zile și pot să zic că sunt foarte mulțumit de ea. Asta nu e plus. Pentru că și acum vin plusurile. Mai multe. E un motor foarte fiabil. Am aflat asta de-a lungul timpului. Auzi, mă? Am aflat asta de la colegul lui care Ce motor ai schimbat, mă, Gabi, Panu? Un motor fiabil. Fiabil, am Ăla de acolo, ăla desfăcut de după Mazda de acolo? Aha. Ok, deci e plus, e motorul fiabil. Al tău, restul nu sunt al tău. Al lui e cel mai bun. Da. Bă, nu prea intri în serviciu, dacă vine, rămâne. Îmi place cum stă pe șosea, Ok, stă bine, mai ales după ce ai pus amortizoare când avea. amortizoare, jante. Zi-mi un minus. Un minus? Nu prea. În afară că ai trebuie să mai schimbi un braț. Eu zic că lungimea mașinii e minus. Lungimea? Da. Lipsa opționalelor. Nu, lungimea. Are 10 metri. 4,5 de mașină și restul de fum. Mița, Eu. posesor de... Renault Megane 2, 1.6 pe valve, 115 cai. Bun. Benzină aspirată. Da. Plusuri. Fiabilitate a motorului, Da, este. confort, preț, calitate, confort. La bani de Logan, același motor, e mult mai confortabil, spațios, E mare, da. da, așa, E sedan al tău. sedan, da. Și minus? Consum cam crescut de carburant față de ce ți oferă Puterea adică. putere, da, partea electrică, Normal că e cam prețioasă. pretențioase, nu are foarte multe minusuri. Electrica asta e, Mașină simplă, corectă. da, simplu, aspirată, nu prea ce să pice așa. Numai electrica și consumul ăsta cam mare, dar na, cum ne adaptăm. Dispozitivul unde e cartela, că ea nu are, că ea are cartelă. Știu că este destul de scump reparația. Discurile din spate sunt o mică problemă, având în vedere că sunt cu tocuri rulmente. Discurile spate, 1200 de lei. Doar fără plăcuțe pe TRV. Dacă vrem ceva mai premium, mai punem ceva mai mult. Am în familie și un Logan.
Și la un drum lung se cunoaște foarte, foarte mult. Când te dai jos din Logan după 1000 de kilometri, doare spatele. Din Megane, mai poți să mai mergi după. E ok. Zi mă, Dani. Oricum ți-ai prezentat de 70.000 de ori mașinile? Plusuri. Consum decent. Nu probleme turbine injectoare și alte chestii care... Dase de dieselare. Gaunele, adică confortul. Nu știu, altceva. Făcând o comparație cu E60-ul. Bravo, mă. Păi stai mă, că zici că e mașina break, că zici că ai loc. Dar nu ai loc. Portbagaj, bă, nu e. Nici portbagajul nu e... Portbagajul e la fel, doar că ai... E mai nou. Da, e deschiderea mai mare. Atât. Te descurci cu 170 de cai? E perfectă de oraș, momentan. Nu, ți arătam aici să filmezi și să zic, nu e a meu. Nu e a meu n-are gaură asta aici. Bă, Daniel, stai un pic, până treci mai departe, Daniel pierde ce skill-uri are. Vino mai aproape. Să zic și eu. Ai reușit să strici și pistuitul ai reușit să strici. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Nene Ilic, dumneavoastră proprietar de... mașina asta. Not 20. Nu e review-ul ăla. Nu? E un greșit. Facem și cu telefon episodul, mă rog. Proprietar cu ceva de genul ăsta așa, doar că mai dreaptă puțin. Ronțe ca toți dracii. Minus. Deși cred că dacă am mai umbla un pic aici, acolo, s-ar mai diminua din sunete. Și auziți în imaginea asta de aici. Auziți în imagine, da? Exact. Faptul că e gălăgioasă, e așa, nu motorul. În schimb, dinăuntru nu e, na. Adică dinăuntru nu se aude atât de gălăgioasă, dar afară, cum ați auzit că a pornit și asta, e același sunet. E înaltă, e fix ce-mi trebuie mie, consumă puțin, bă, prost de puțin. Dacă mă întreb pe mine pentru un mini SUV, mie îmi consumă 7, adică nu știu cum sunteți, care mai aveți din asta și cum mergeți cu ele, mie îmi consumă 7. În oraș. Da, în oraș. Iar afară nu, arăt că mă fac de râs dacă zice lumea că merg degeaba. Eu nu prea am găsit minusul la mașina asta, dacă mă întreb. Chiar mi se pare genial, interiorul e foarte frumos, confortabil. Dar n-am ce să zic la mașină, eu chiar sunt foarte mulțumit de X. În schimb, singura mașină pe care aș schimba-o, și tu știi chestia asta, este o mașină identică, doar că să aibă 6 pistoane și să fie benzină, nu diesel. Mm. 10 lei ți-l dau ție, da. 10 lei? Nu, mersi. O, ce uși să-i. Dai robot? Dai! Asta înseamnă să deblochezi electromotorul. Da, asta e fix. Da, mă, păi ce să zic? De bine sau de rău? Zi de bine. Confortabil este? Da. Consumul e bun? 8.3 cu totul. Oraș plus afară nu merg atât de des pe afară, deci eu zic că 8.3 e bombă. Și costul, fiabilitate... Eu zic mega ok. Ce m-a surprins prima dată când am condus-o e că pentru o mașină atât de veche, 2006, mi se pare că îți dă senzația la rulare de mașină foarte închegată, foarte țapănă. Impozitul e de multe ori mai mult decât un impozit normal de 100 și ceva de lei, care e până în 2 litri, adică e vreo 800 și ceva de lei impozitul pe anul dată. Altă chestie neplăcută, dar asta au și cunoscătorii, să zic așa, și proprietarii de Honda. Furtunul de servo, 1700 de lei.
Original, dar nu găsești altceva. Poți să-l faci la băieți, dar te ține câteva luni. Aline, la acord, la 2.2 diesel, în afară de furtunul la nasol, ce mai e mega nasol? Știu că mai e ceva. Știu eu. Poți să zic? Pompa de ulei. Planetarele, prietene. Și pompa de ulei s-au auzit în față. La toate acordurile e problemă cu planetarele, sunt nenorocite. Și da, și mai ales pe motorul de 2.2 diesel și pe Civic mai avem noi un amic care are acum o problemă cu pompa de ulei. Începe la un moment dat să o ia razna și facem un sunet de acea, tot așa, e 5.000 de lei ansamblul ăla de, cum îi zice, de... E pompă cu tot cu pinioane, cu balansieri, exact. Cu balansieri și... na. E neplăcută treaba și acolo. Deci are niște chestii neplăcute, dare. Depinde dacă te... Da, depinde dacă dai cu dinții de ele, că poate sunt rezolvate, știi? Minusuri. Atât am. Nu am nimic de zis. Nimic de plus? E măcar că e roșie. Nu. Dă-i cu minusul. De ce să nu vă luați mai puțin așa? Spune, este o mașină bună. Nu-i fiabilă. Ok. Măcar e confortabilă? Depinde. Dacă pui arcuri sport, nu o să mai fie. Aha. Stop. Cât de cât? Păi de cât? Consum? Bun. De ce are câteva chestii? Eu consider că nu consumul e doar consum. Are o chestie. Nu. Degeaba consumă puțin dacă bagi bani în ea. Cu găleata. Tu vii mecanic să ai făcut singur, deci ai o găleată mai mică. Păi asta e zic, că dacă era un client sărac, o suferea la câți bani a băgat în mașină. Recomandarea ta? Nu. Nu? Categoric? Deci aici dau așa. Ăsta e numărul mașinii, da? Aici, da? Da? Bun. Și începe așa, istoricul mașinii începe din 2014, de când e la mine, da? Și este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 34, 35, 36, 37, 38, 38 de reparații care sunt trecute aici. Nu le mai trec reviziile, reviziile nu le-am trecut aici, niciodată, aproape, da, cam niciodată, da? Începând de la ambreiaje, turbine, soft, planetare. Soft nu treci la... ăla e un moft. Eu le-am trecut ca și investiție a mașinii, da. Aici era trecut și ăla. Frâne, rulmenți, etrieri, amortizoare 3 rânduri, 3 branduri. Până am renunțat la toate brandurile și am luat de afară ca să nu mai ai probleme cu punțile din spate. Injectoare. Singurul lucru, cutia de viteze. Intern motor nu. E vorba de un motor 9 valve, da? Relativ neforțat. Neforțat și să zicem că e bun pe partea asta, intern. Adică nu are probleme cu consumul, nu bate, nu, motorul merge bine. 8 valve ăla. Cam atât. Dacă sunteți interesați, discutăm, vorbim. Da, e revopsit. Da. Bombardați-mi. Bine, nu o vând acum imediat într-o lună, două, dar în curând o să o vând. Dar între timp ea va fi întreținută, reparată. Eu o schimb chiar dacă o vând peste lună, tot. Adică... Dragoș? Da, vă rog. Tu ce mașină ai? Ce model? Care dintre ele? Ce producător? Aia în 4 uși. Am 3 în 4 uși. Bun. Aia bună. Sandero? Nu aia bună, audio. Sandero? A4, da. Asta? Asta. Motorul ăsta? Ăla. Un Audi A4 B6, un 1.8 turbo. 200... De la cu 20 de valve. 20 de V20, nu?
Da, e undeva pe la 200 și un pic momentan. Da, te interesează... Mă interesează de bine, de rău. Și de bine și de rău, nu? alea. Bă, încep cu partea rea. Că trebuie să-i faci upgrade la frâne. Tu le avem aici, pregătiți. Da, așa e. Da, am glumit. Ar fi consumul. Că, bine, nu neapărat din punctul meu de vedere că sunt conștient de ce consum atât și așa, dar e un consum un pic ridicat comparativ cu, nu știu, poți să alegi orice altă mașină. E din cauza că e 4. Și că e 4, da. Undeva pe la 12 în oraș, dacă mergi civilizat. Dacă ești un pic mai agresiv, te duci în 15 liniștit. Dar dacă ar fi totul la punct și în mințile ei și așa, ar fi undeva, cred că pe la 7, 8, cam pe acolo ar fi. La drum lung, legal. E cam cel mai scump din gama premium, adică comparativ cu BMW, Merz și alte nebunii. Nu știu, orice piese, toate sunt mai scumpe decât la alte modele. Asta are multibraț și pe față și pe spate? Da. Ah, deci față de Passatul din aceeași generație e mai avansată un pic, nu? Mai confortabil un pic. Da? E mai confortabil ca Passatul? Passatul din aceeași generație cu 4x4 are multibraț pe spate. Ah, bine, nu e cazul tău. Păi da. Nu al meu, că n-am zis al meu. Din păcate, Audi are și pe tracțiune față și pe 4 aceeași suspensie pe spate. Doar B6, B5-ul e la băgat. Și A6-le C5. Da. Are putere simplă, deci confort. Asta confort. În principiu, motoarele astea sunt foarte fugărite. Cine pune mâna pe un motor de genul, îl folosește la potențialul lui maxim sau poate încearcă să tragă mai mult decât poate. Adică îi dă în gură pe românești. Da, îi rupe dinții. Și sunt foarte mari șanse să nu îl găsești într-o stare extraordinară și să ai de investit suficient de mult cât să-l aduci, pentru a-l aduce pe linia de plutire. Deci, nu zic de upgrade. O să, da, putem să-l trecem ca minus liniștit. În schimb, foarte confortabilă, dacă tot am vorbit de suspensia multilink, e ok. La confort, la drum, cum să faci pe șosea, e super ok. Poți să faci foarte multe upgrade-uri de pe B7. B7-le și B6-le sunt aproape identice. Următorul ăsta. Da, următorul. Și, da, fiind an mai nou, poți să iei foarte multe chestii de pe B7 și să muți pe B6, inclusiv botul. Poți să-i faci botul complet. Aripi, bară, faruri, tot. Asta e de luat în calcul. Bine, Da. e mai frumos ăsta, după părerea mea, da? Bă, e mai frumos ăla care e grila aia mare. Ah, E mai mișto ăla. Dar am văzut modificarea asta și pentru gustul meu nu-i ce trebuie. Dar se poate. și acum trebuie să faci o încheiere. Bine, mele. Facem încheierea? Încheiere. Deci acum încheierea? Încheiere. Încheiere. Da, mă. Cătălin de la Centuri Color Custom ne-a trimis paletarul. Băi, vezi că sunt multe, dar nu se văd toate. Uite câte nuanțe de roșu sunt și câte modele. E mai deschis un pic, dar nu, adică nu cred că e o problemă, e pe acolo. Ăla e, nu mai Sau mai... vrei mai... Ăsta la mine și ăsta la tine. E pentru vânătoare, pentru altfel. Auzi, mă, eu sunt pentru vânătoare, mă. Avion de vânătoare? Așa. Cătălin vrea să facă centurile unuia dintre voi, așa că eu zic că aveți, nu știu, vreo 100 de culori din care să alegeți. Intrați acum pe pagina noastră de Instagram, o știți. Și acum întrebarea de final nu vine de la noi, vrem să vină de la voi. Așa că dacă aveți întrebări pentru oricare dintre noi, scrieți-le jos în comentarii și noi vă răspundem de data asta. Și ne vedem data viitoare. Pa!